Știi care e cea mai mare problemă la aspiratoare? Este că niciunul nu le poate face pe toate. Bine, aici mă refer la aspiratoarele de casă, care sunt mai subțiri, mai elegante și care trebuie să mai încapă și ele într-o depara sau să le poți afișa frumos, elegant undeva pe perete. Și în plus, pe lângă aspirator, mai ai nevoie de o mătură, un făraș și eventual niște șervețele umede când se întâmplă o situație cum e cea de la începutul clipului. Pe care doar anumite dispozitive o pot rezolva. Acesta este unul dintre ele. Se numește Roventa X-Clean 10 și este practic un mop multifuncțional cu aspirator și cu multe alte funcții integrate pe care îl testăm astăzi. Și da, testăm și aspiratoare pentru că suntem oameni și știu că vă doriți așa ceva. În plus de asta și casa mea trebuie să fie curată. Și norocul face să am destul de multe podele dure la mine în casă, perfecte pentru jucăria asta. Hai să-ți explic cum reușește să curețe toate mizerile pe care ți le-am arătat mai devreme și în același timp să nu miroasă și să nu îți umple casa de bacterii. Ăsta este practic tot aspiratorul și așa vine ambalat și în cutie. Acum, așa cum îl văd eu, aspiratorul ăsta este construit din 3 părți. Una dintre ele am uitat-o. Mânerul cu difuzor aici și cu partea de controle și de ecran în partea de sus și aspiratorul în sine, care în zona asta de aici are și ceva electronică, are rezervorul acela dual, are un rezervor în care ține și apă și materia uscată, să zicem așa, pentru că dacă s-o strângi ce am strâns noi după el, înăuntru o să fie dezastru. Apropo de asta, se curăță foarte ușor. Și partea de jos, care reprezintă practic capul de aspirare, capul de uscare și aici în spate rezervorul. Rezervorul pe care o să-l umpli cu apă curată și bineînțeles poți să pui și detergent în el. Și cum îl vezi tu așa în toată splendoarea lui, deși are vreo 3-4 kg, greutatea pe care o resimți tu în mână este doar de 0,8 kg. Asta spun cei de la Roventa în specificații și poți să le confirm. Este extrem de ușor de poți să-l miști cu un singur deget. Asta pentru că rola este motorizată și o să tragă tot aspiratorul după el și culisează frumos pe rotițele din spate. Din punct de vedere specificații, acest Roventa X-Clean 10 are putere de 200 de W, 550 de rotații pe minut și până la 60 de minute autonomie. Vine și cu baza aia de încărcare și poți să faci o grămadă de chestii cu el. E și modul în care a fost gândit. Partea aia de inteligență artificială de care spune Roventa că dispune acest model este acolo să te ajute să înțelegi mai bine cum trebuie să-l folosești. Turbo mode, quiet mode, suction mode, start cleaning the roller brush and suction channel. Acum, cum reușește aspiratorul ăsta să strângă toată mizeria aia pe care ai văzut-o tu mai devreme și să nu te lase cu un rezervor absolut oribil? Aici intră în calcul tehnologia și faptul că el separă partea de lichid în zona de jos a recipientului și păstrează zona solidă aici. Adică tot ce a prins, praf, mizerie, fire de păr, pe care o să le găsești desigur în orice casă, o să le strângă aici în partea de sus și scurge lichidul aici jos. În felul ăsta poți să cureți foarte ușor zona asta, iar apoi partea lichidă să o scurgi și să clătești recipientul imediat ce ai terminat aspirarea. Pentru că ai nevoie de trebuie să-i dai un pic de atenție atunci când ai terminat cu el, pentru că doar așa poți să-l menții curat mai multă vreme. Asta pentru că în momentul în care termini aspirarea, el îți spune să golești recipientul, îți spune să le clătești, să le cureți ușor și apoi să-l bagi înapoi în aspirator pentru ca să-și usuce filtrul ăsta de aici de sus. Ăsta pe care eu l-am scos atunci când am făcut curățenie. Ăsta este un filtru destul de fin, dintr-o sită foarte bine gândită, care poate fi spălat de foarte multe ori și aspiratorul o să-l usuce imediat ce l-ai băgat înăuntru ca să nu miroasă. La fel face și cu zona interioară a recipientului, pentru că intră ceva aer cald de aici, din mâner și desigur și cu peria de jos, tocmai ca să nu rămână microbii pe ea. Pentru că știm cu toții atunci când ai o cârpă umedă, de exemplu, și murdară, acolo se mulțesc microbii aia pe care tu i-ai adunat frumos de pe jos, de prin casă și eventual ai lăsat-o într-o îngăleată în baie să se usuce. Acolo este plin de microbi. Recomandat ca acea cârpă să o bagi imediat de la spălat, ceea ce este un pic mai complicat, faptul că ăsta reușește să facă treaba asta de unul singur, e, cum să zic, te scapă de o grijă. Acum, recipientul ăsta e foarte bine construit și atunci când îl bagi în aspirator, în partea de jos, practic doar se susține, pentru că aici există o gaură prin care el o să tragă aerul prin tubulatura internă, pentru că apa vine pe deasupra, vine prin zona exterioară și asta îl face să fie mai eficient în primul rând, dar în același timp să reziste și mai mult în timp. Pentru că are un singur circuit pe aici,
pe unde extrage atât apa murdară cât și substanțele uscate, ce a aspirat, de exemplu. E practic un aspirator umed uscat. În partea de jos, cu un sistem de prindere foarte fain cu 2 magneți destul de rezistenți, care o să se asigure că l-ai pus întotdeauna pe poziție și că nu cumva n-a intrat garnitura asta aici de unde își trage apa și să scurgă pe jos, lucru care nu s-a întâmplat și nu o să se întâmple. În acest rezervor poți adăuga atât apă curată cât și apă amestecată cu detergent. Poți folosi un săpun blând sau un detergent pentru podea, asigurând concentrația corectă. Pune o cantitate mică în conformitate cu ceea ce scrie pe recipientul soluției respective, adică concentrația corectă, și așa o să-l menții, să zicem, în siguranță. Atenție, detergentul nu trebuie să fie spumos, nu trebuie să fie pe bază de săpun și să nu aibă clor, înălbitor sau alte substanțe chimice abrazive ca să nu deteriorezi aparatul. După ce l-ai folosit, l-ai curățat și l-ai lăsat să-și facă treaba, să se usuce de unul singur, lucru care durează vreo oră, două, în funcție de cât de murdară este peria. O să-și clătească și o să-și spele practic peria cu detergentul de care îți spuneam, peria asta din față, și o să și usuce cu aer cald la vreo 60-65 de grade, la fel ca și filtrul deasupra. Practic are 2 rezistențe și 2 ventilatoare, unul în partea de jos și unul în partea de sus, care se ocupă de curățarea întregului dispozitiv. Acum, odată ce ai inserat mânerul, care are în capăt un conector, bineînțeles, este electronic, o să vezi pe afișaj toate funcțiile și o să poți selecta dintre modurile AI și îți recomand să-l lași pe AI pentru că detectează destul de bine cât de multă mizerie intră în aspirator și ajustează, desigur, nivelul de aspirație. Lucru pe care poți să setești tu de aici de pe mâner. Modul maxim, modul de turbo pe care trebuie să ții apăsat, e singurul mod în care trebuie să ții apăsat butonul și să meargă în modul turbo. Atenție că și aici consumă mai multă baterie, oricum o să se obăsească degetul destul de repede. Și modul silențios, precum și modul doar pentru aspirare, în care nu mai bagă apă în rola lui și permite astfel tranziții ușoare între diferite suprafețe, cum ar fi parchetul și gresia. Modul de aspirație, într-adevăr, nu adaugă apă, dar e util atunci când vrei să aspiri apa de pe podeaua băii, de exemplu, ca suprafața să se usuce mai repede. Și chiar dacă este doar aspirație, nu e recomandat pentru covoare, deoarece în cele din urmă firele o să-ți blocheze rola. Pe modul silențios, pe cameră nu prea îți dai seama de diferența de sunet. Quiet mode. Pe de altă parte, reușește să taie zgomotele alea care practic trec dintr-o cameră în alta. Deci chiar dacă nu pare, el este într-adevăr silențios pentru că nu o să-l mai auzi din cealaltă cameră cu ușa închisă. Pe lângă aceste butoane mai ai butonul de curățare, care este în partea de jos pe mâner ca să nu-l apeși din greșeală și ăsta îl folosești atunci când îl bagi la încărcat în docking station. Apeși, începe să-și facă curățarea, spune că trebuie să scoți rezervorul, te duci, îl clătești, îl speli, îl bagi la loc ca să-l usuce și îl lași acolo să-și termine treaba în vreo oră și ceva. Acum asta e partea de tehnologie. Hai să spun cât de bine își face treaba. E bine, eu îl folosesc de vreo zi și jumătate și mi-am dat seama că, deși la prima vedere mă gândeam, băi, de ce am nevoie eu de un spălător? Mi-am dat seama că dacă fac o curățenie generală cu aspiratorul la mare, de exemplu, eu pot să mențin curățenia în fiecare zi doar cu ăsta. E suficient de puternic ca să tragă tot praful ăla care se pune de zi cu zi, asta pentru că eu nu am animale de casă. Acolo s-ar putea să fie o situație un pic mai complicată. Dar overall, am reușit să fac curat cu el și am uitat de aspiratorul normal, am uitat de făraș, de mătură și de orice altceva, chiar și în situația în care am dat ceva pe jos. Nu mai trebuie să șterg cu șervețele, să mai vin cu spray-ul, să mai consum hârtie sau să murdăresc alte cârpe. E mult mai ușor cu ăsta. Deși am fost reticent la prima vedere să bag atât de multă mizerie în el, n-are nicio treabă. Dintr-o singură trecere a făcut curățarea și după aia vine mai dai o dată de 2 ori cu apă și a rezolvat toată problema de pe gresie sau de pe parchet. Atenție, nu de pe covor. Nu este un aspirator de curățare, tapiserie sau textile. L-am lăsat pe programul automat. Își dă seama de unul singur. Poate atunci când am avut nevoie de să curăț niște pete mai vechi care au rămas pe parchet, l-am pus pe modul turbo sau atunci, de exemplu, când am trecut pe zona din baie unde vreau să fiu sigur că curăță mai bine. Cum ziceam, soluția pe care o pui în el nu o să rămână acolo, deci poți să pui și o soluție un pic mai exigentă, să spunem așa, dacă vrei să faci curățenie lună, să dezinfectezi toată casa, cum ar fi un dezinfectant, funcționează foarte bine și cu ăla. Și am observat câteva chestii. În primul rând, pe lângă faptul că e extrem de ușor de utilizat, practic te trage el, nu trebuie să te chinui să-l împingi sau să-l miști. Mișcarea capului de aici este super ok. Cred că sunt chiar 180 de grade și îl face foarte ușor de manevrat. Îmi place că atunci când îl pui în poziție verticală o să se oprească și o să stea cu minte, pentru că altfel ar lua în față și s-ar răsturna. Nu vrei chestia asta. Și atunci când îl cobori,
nu mai trebuie să apeși butonul pentru că pleacă automat și termină treaba. Asta în cazul în care vrei să răspunzi la telefon sau să faci ceva, l-ai ridicat în poziție fixă, ai pus piciorul aici și l-ai lăsat că s-a oprit de unul singur. Știi cu siguranță că s-a oprit. Mi-a plăcut faptul că reușește să intre și sub pat, deși este surprinzător de gros, ca să spun așa, cred că are vreo 14-15 cm. Marginea asta de jos e suficient de subțire încât să poată să intre pe lângă plintele din bucătărie sau din hol. Și în momentul în care îl cobori la orizontală, aproape complet, el știe să și reducă viteza, să nu mai bate multă tracțiune, ca să nu cumva să se zgârie sau să îl arunci sub pat sau sub mobilă. Știe că este într-o poziție un pic mai delicată și atunci o să scadă viteza perilor în așa fel încât să poți să dai mult mai ușor cu el. Am reușit să curăț foarte ușor pe sub pat, lucru pe care nu-l făceam nici cu măcar cu o chestie manuală, care nu cobora atât de mult. Acum câteva concluzii. Ce am observat la el este Powered by Narwhal, care este un producător foarte mare de aspiratoare și partea de mecanică a lor este patentată pe zona asta, ceea ce îmi place. Poți să-i desfaci capacul ăsta de aici ca să-i scoți rola. El vine cu două role, apropo, un pachet, vine cu una nou-nouță și se desface foarte ușor. Se trage de clipsul ăsta de aici și practic o trage afară de pe motorul pe care este prinsă. Și asta este rola, n-are niciun fel de probleme, nu miroase absolut a nimic. Și este după ce am făcut filmările de mai devreme și am curățat mizeria aia de acolo. A stat într-adevăr vreo 40-50 de minute la uscat și și-a făcut treaba. Rola asta are o clemă aici cu un arc ca să te ajute să o pui înapoi pe poziție. Dacă nu s-a fixat acolo, mai gândește de 2 ori înainte să-l pornești. Dar e ușor de desfăcut, e ușor de rezolvat, iar perile astea care sunt aici la interior, toată zona asta de aici, în primul rând este metalică, este rigidă, este foarte bine construită în așa fel încât să nu-ți dea probleme o perioadă lungă de timp. Deci sunt multe șuruburi aici, e bine închegat în așa fel încât să nu ai emoții cu el. Și gata, l-am prins acolo. Capacul se pune foarte ușor aici, are și el un arculeț și cam atât. Ăsta este. Nu e nimic complicat la el, nu are aplicație, e într-adevăr un dispozitiv care nu are aplicație pentru telefon și chestia asta îl face și mai ușor de folosit, pentru că nu mai trebuie să-ți bați capul cu telefonul într-o mână și cu aspiratorul în alta. Oricum, aspiratoarele de mână nu ar trebui să aibă aplicație, după părerea mea, ci să aibă un meniu foarte ușor de utilizat, cum e cel de pe mânerul acestui Roventa X-Clean 10. Din punct de vedere preferințe personale, nu m-aș fi gândit că am nevoie de așa ceva, dar dacă ai copii sau ai animale de casă, ai niște viețuitoare în viața ta care fac destul de multă mizerie și nu interesează acest aspect, s-ar putea să fie o salvare pentru tine. Pentru că la cât de ușor este să-l cureți și să-l întreții, mi se pare o decizie mai bună pentru cei care au podele, au gresie, au suprafețe plane drepte. Iar pentru asta, trebuie să recunosc că nu mă așteptam să-mi placă atât de mult. Este un gadget până la urmă și dacă îl întreții, o să te țină suficient de mult. Unde îl găsești? Păi ți-am lăsat un link mai jos în descriere. Nu este ieftin, dar este un produs care, după părerea mea, este construit așa cum trebuie. N-am văzut minusuri în capitolul construcție. La cum îl văd eu, cred că este destul de servisabil. Are puncte destul de multe în care e prins în șuruburi, mai puține cleme decât mă așteptam. Partea de recipient este iarăși ranforsat, este gândit în așa fel încât să nu îți facă prea mari probleme. Mi se pare că nu prea ai de ce să-ți faci griji. Garniturile sunt duble, nu mă aștept să curgă nimic. Totul e gândit așa cum trebuie, în așa fel încât să îl poți ține o perioadă mai lungă de vreme. Că până la urmă, dacă te și atașezi de el și îți place cum funcționează, nu vrei să strice prea repede. Asta este Roventa X-Clean 10. Și da, o să mai facem review-uri și la aspiratoare sau la alte dispozitive de genul ăsta, pentru că am ajuns la vârsta la care aș putea să spun că ne incită câteodată mai mult aceste dispozitive decât telefoanele mobile, care, din păcate, și-au păstrat aceeași formă și cam aceeași funcție. Sunt un pic mai rapide, într-adevăr, se văd mai bine, au și ele niște AI acolo, dar parcă ești mai satisfăcut după ce curăți mizeria cu el. Așadar, dacă ai rămas până la final, bonus, te las cu câteva imagini din momentul curățării, mai lungi decât cele pe care le-am arătat la început, în așa fel încât să satisfacă dorința aia de OCD, de curățenie. Cam atât. Dacă ți-a plăcut acest review, dă-i un like, dă-i un share ca să-l vadă și un prieten, iar noi ne vedem data viitoare. Numai bine!